Astăzi am folosit pretextul că o să fac un daily vlog doar ca să pot filma surpriza asta genială pe care o să o fac. Iubire, trebuie să te pui la ochi. Ai încredere în mine, pune-ți masca la ochi. Mi-e frică. Iubire. Mi-e frică. Iubire. Nu pot, mi-e frică rău de tot. Poți. Mamă. Bună dimineața, picanților, și bine v-am regăsit la un nou clip super, super, super tare. Astăzi o să facem ceva diferit, pentru că astăzi o să fac primul meu daily vlog după 3, 4, 7 ani de zile, pentru că nu am mai făcut un daily vlog de foarte, foarte, foarte multă vreme. Mi-a venit această idee super, super genială. Astăzi o să facem foarte, foarte multe lucruri, pentru că sunt la București alături de iubita mea. O să facem foarte, foarte multe lucruri astăzi și dacă tot facem foarte multe lucruri, am zis, bă, de ce nu să și filmăm? Tocmai cine a ajuns taxiul, trebuie să coborăm și să mergem, pentru că prima oprire este la Răzvan și Dani, pentru că iubita are o emisiune acolo și o să și filmăm, o să fim și fotograf și filmator și de toate nebunele, așa că haide să mergem. Și ne-am urcat în taxi. Ce faci, iubire? Ești pregătită? Foarte, cea mai bună. Ești pregătită de prima ta emisiune de după carantină? Da. Nu? Chiar că e prima emisiune de după carantină. Da, mi-era dur, chiar și mi-era dur. Vor urma și concerte? Cu siguranță, cu siguranță. Este foarte frumos, astăzi este o zi destul de însorită. Sorinelul este sus pe cer. Iubirea, tu ești fericită? Cea mai. Iubita e fericită, o să fie o zi frumoasă, cel puțin așa intuiesc eu. Cu foarte, foarte, foarte multe activități. Nu prea sunt eu genul ăla care face daily vloguri, dar dacă o să funcționeze chestia asta și o să strângem foarte, foarte multe like-uri la daily vlogul acesta, vă promit că într-o săptămână o să postez zilnic vlog, timp de 7 zile, timp de o săptămână, 7 zile, 7 vloguri. Doar dacă acest vlog strânge, nu știu câte like-uri, zi tu, iubire. 50.000 de like-uri doar pentru 7 zile? Bine, 50.000 de like-uri și o să facem săptămâna picantă, 7 zile, 7 daily vloguri, super, super hot. Haide să vedem dacă se pot strânge. Guys, tocmai ce am ajuns aici în platourile Antena 1. Iubita tocmai ce a intrat aici în platourile de filmare. Neața cu Răzvan și Dani. Eu am rămas afară cu gentuța. Ne-am grăbit foarte, foarte tare. Gândiți-vă că este ceasul 10 și 12 minute și fix la 10 și 12 minute iubita trebuia să intre. A fost mare harababură, pentru că este un trafic infernal. Este un trafic infernal. Abia aștept să-mi iau permisul, pentru că sincer nu mai rezist cu aplicațiile astea de Bolt și Uber. Doamne, deci pur și simplu nu mai îmi plac. Abia aștept să am mașina mea. My love is on TV. Este foarte, foarte tare senzația să fii aici și în cazul ăsta să fie platou de filmare. Este absolut o senzație foarte, foarte tare. Gata, iubire, cum a fost? Gata, foarte bine, super foarte bine, ca de da. Am tras câteva cadre și eu. Da. Zi, părerea ta cum a fost? A fost foarte, foarte, foarte bine. Mi-a plăcut cum ai cântat. Ai cântat super bine. Ca întotdeauna. Am terminat și cu Răzvan și Dani și tocmai cine a ajuns taxiul. În momentul ăsta suntem în drum către Famous Studio. Tocmai ce am terminat cu emisiunea de la Răzvan și Dani și acum ne îndreptăm către Famous. Suntem aici cu iubita cea mai frumoasă din lume și o să fie foarte, foarte, foarte tare. Abia aștept să ajungem la studio, pentru că am un vibe foarte, foarte tare de muzică, de făcut muzică, de compus, deci abia aștept să ajungem acolo. Iubita e un pic cam obosită. Mor de cald. Faza este că ne-am și trezit de dimineață. Știți că ora mea de dimineață este ora 1, dar noi ne-am trezit la când ne-am trezit, iubire? La 8? Da, la eu 8 la 8 dimineața. La 8 dimineața. E ai dormit jumătate de oră în plus. Da. Tocmai ce am ajuns la Famous Uț. Salut, salut, ce faci? S-a închis. Nu ne primi și pe noi, vă rugăm? Suntem pe YouTube. Avem acordul să filmăm aici? Da, normal, bine ați venit. Salut, cei mai frești artiști. Salut, ce faceți? Noaptea veselă, ziua și mai veselă. Da, și artiști, și vlogă, și de toate, încercăm de toate. Pâine să iasă. TikToker, TikToker. Mă, și TikTok, vezi că am dat tare rău pe TikTok cu argere. Da? Da, 1.500.000, 1.5 milioane într-o zi și un pic. Așa? Da, la un TikTok. Bine de tot.
Aici se întâmplă magia. Iubire, ești pregătită de magie? Cea mai pregătită. Facem hit-ul, Edward. Păi voi sunteți magia. Facem hit-ul ăla, nebunez. Împreună toți. Băi, deci dacă știți ce vă pregătim. Doamne, ia zi, de ce, ce le pregătim? Bombe. Rachete, deci, le avem așa pe țeapă, bam, bam, bam. Deci îmi place așa de mult la Famous, este absolut genial. Nu, iubire, ți-ți place? Cel mai mult. Ce-ți place cel mai mult la Famous? Tot, acum. Absolut tot. Absolut tot? Producător, uite aici unul. Băiatul. E absolut genial aici. Eu cred că ție îți place lacul. Dai, și lacul îmi place tare rău de tot. Uitați-vă cât de tare este lacul ăsta. Deci, băi, aici ai inspirație maximă. Nu știi cum am chinuit să-l fac? Eu l-am săpat și-am pus apă. Ai vorbit cu Moise? Asta e inspirație, fraților. Ei barca și ai plecat direct pe Armonia. Acum mergem să facem niște poziții aici pe care o să le postăm pe Instagram. O să fie nebunie maximă rău de tot. Deci uitați-vă pe Instagramele noastre pentru că astăzi vedeți poze noi de la lacul Famous. Și azi avem și noi aici un hit sau? Avem, să le dăm un play așa mic sau? Mamă, nu știu, ia dă-le un play la drop așa. Hai, ia. Iese monstru! Iese sau nu iese? Iese, iese. Vrei să-ți dăm un play? Da, și la voi iese monstru? Da. Și la noi iese monstru. Și la voi iese monstru? Cealaltă, da. Păi vrei să-i umplem pe oamenii ăștia de piese? Hituri peste hituri, fit pe fază, că nu aveți idee ce vă așteaptă. Hai, dați-mi un play să ascult. Guys, în momentul ăsta suntem la studio și am uitat să vă anunț un lucru foarte, foarte, foarte important. Un lucru foarte important care este și cauza acestui daily vlog. O să vorbesc încet pentru că în cealaltă cameră este iubita. Eu nu am avut niciun moment în care să fiu singur în această zi și de aia nici nu am putut să vă spun despre surpriza pe care o să o fac eu astăzi. Eduard știe deja. Eu am aflat. Mamă, deci așa e de mai rar. Haideți, haideți să vă spun și vouă despre ce este vorba. De vreo 2 ani iubita tot vrea să-și facă un tatuaj, dar niciodată nu a avut curajul, nu a avut timpul necesar să-și facă o programare. Așa că eu am vorbit cu frații mei de la Funky Tattoo, cel mai tare salon de tatuaje din tot Bucureștiu, recomand cu mare, mare încredere. Astăzi am folosit pretextul că o să fac un daily vlog doar ca să pot filma surpriza asta genială pe care o să-i o fac. Complicii acestei surprize sunt mama iubitei, fratele meu și eu. În acest moment ceasul este 6:20, la ora 6:30 noi avem programare la Funky Tattoo. Ce știe iubita că o să facem noi la 6:30? Este că o să mergem la fratele meu acasă să ne jucăm niște jocuri, să ne distrăm, să mâncăm ceva, să ne uităm la un film. Imediat după ce terminăm la studio aici la Famous Production, o zbugim la Funky Tattoo în Uber. O să-i spun că am o surpriză pentru ea, o să-i pun o mască la ochi să nu poată vedea absolut nimic. O să o iau eu jos în drum către salon și când intrăm în salon o să-și dea masca jos și o să-i spun despre ce este vorba. Chiar o să fiu foarte, foarte curios să-i văd reacția. Eu am emoții de acum, sper să fie fericită, sper să vrea să-și-l facă, sper să-și găsească curajul alături de mine și hai să vedem ce o să se întâmple. Gata, guys, am terminat și noi treaba la Famous și acum ne îndreptăm către Teresuca pentru că așteptăm să ne ajungă Uber-ul, cred că în vreo 6-7 minute, cam așa. Ne îndreptăm către fratele meu care ne-a invitat să mergem la el, să ne jucăm niște jocuri. O seară de film, o seară de din astea așa și nu puteam să-l refuz. Iubita este în culmea extazului pentru că este jocul ei preferat. Activity. Îmi place mult de tot Activity. Îți mult de tot? Iubire, cât de mult îți place? Foc. Fire. Admirăm privilegiunul și așteptăm să vină Uber-ul. Revin cu update când ne-a ajuns Uber-ul. Și voi să așteptați hiturile alea, plană bombă. Care vin pentru aici, că vin în scurt care timp. Vin aici la Famous Production. Un adevărat gentleman ce sunt. Ce faci, iubire? Foarte bine. Cum a fost la Famous? Super, minunat. Ți-a plăcut? Da, dar ție ți-a plăcut? Mie să zic așa că am foarte tare mi-a plăcut și abia aștept să scoatem piesele. Au, mai tras de păr! Asta a fost de păr, iartă-mă, dragoste. Iubire? Clickbait. Vreau să-ți dau ceva. Aoleu. Vreau să-ți dau ceva. Ceva foarte, foarte, foarte important. Uite, dragostea mea. Nu le-ai luat pe toate, iubire, ia doar una. Așa. Ia să vedem. Așa. Și ia-o și pune-ți-o. Cum se pune o mască? Ia să vedem. A, perfect, bravo. Nu la gură, iubirea mea, la ochi. De ce? Pune-ți-o la ochi. Cum adică? Trebuie să-ți o pui la ochi.
Nu, o mască să pun la gură. Iubire, trebuie să ți-o pui la ochi. Ai încredere în mine. Ai încredere în mine, pune-ți masca la ochi. Pune-ți masca la ochi. Așa. Ok. Și dacă mă iubești, o să mă asculti, promitem pe degetel că o să o țin numai la ochi. Baby, promitem. Mă sperii. Promitem pe degetel că o să o țin numai la ochi. Promitem. Îți promit. O ții la ochi până în momentul în care ajungem și după. Păi mă sufoc. Nu, dragoste, trebuie să ți-o dai peste nas, nu-ți nu pasă, trebuie să o ții la ochi. Deci nu ți-o dai jos, dacă okay, o să o dai okay, la jos, okay, mă supăr. Îți promit. Mi-e frică. Până, iubire. Mi-e frică. Iubire, până când zic eu, da? Ai mâinile reci, tu ai mâinile reci când ai emoții. Iubire, până când zic eu. De ce ai emoții? Iubire, iubire, da, iubire, țineți masca la ochi, țineți masca la ochi. Deci până, nu zic eu, nu dai drumul, vezi că sunt serios. Dar nu poți să mai țin la ochi, mai la ochi. Dar poți să respiri? Poți să respiri? Poți să respiri, dar oricum ochii nu poți să-i țin deschiși, că am genele lungi. Perfect, perfect, țineți masca așa. Unde mă duci? Ține masca la ochi. Mi-e frică rău. Iubire, n-ai încredere în mine. Ia-mă în brațe. Respiră și liniștește-te, că o să vede tot în regulă, da? Cum adică mai avem 2 minute? Vreau să-mi explici. Iubire, nu-ți da, nu-ți da masca jos. Nu-mi da urpa, aștept mai bine. Dacă ți-am promis. Eu ți-am spus că mai avem 2 minute până ajungem. Unde ți-am spus eu că mergem? Dar nu eram aproape de Fernando. Bă, dar sunt foarte aproape de Fernando. Ba, nu. Bă, da. Nu mă face să zic pe vlog unde stă fratele tău. Mulțumim mult de tot. Doamne, iartă. Nu poți, trebuie că te ajut eu. Hai, bine. Hai, dă-mă în minuță, hai, mi-e frică, Doamne, iartă-mă, cine știe unde mă duc. Stai pe loc. Pe loc, nu te mișca. Mai scurt în stradă? Da, ești în stradă în momentul ăsta, hai, găsește. Mie, mâna. Hai, vină cu mine. Sunt în fața ta în momentul ăsta, vină aici. Gata, bine, hai. Dă-mă în minuță, uite. Ține vocea, așa. Cine știe unde mă duci, baby? Hai, bine, hai, bine, hai. Și cu mască pe față, râde toată lumea de mine. Nu, că nu suntem într-o zonă centrală. Nu scoate masca. Nu! Baby, mi-e frică, plec singură și nu știu unde dragoste, plec. Dragoste, vină, stai puțin, că sunt scări, nu. Că piciorul așa, urcă, puneți piciorul în același loc, așa, încă una, hai. Mi-e frică rău, hai. Baby, încep să plâng. Bine, nu plânge, haide. Stai puțin. O treaptă, trebuie treaptă, hai, treaptă, sus, pune piciorul în același loc, încă una, hai, piciorul mai larg, așa, încă una, mai larg, încă una, mai larg. Miroase mâncare. Păi, e bine până acum. Chiar miroase mâncare aici. Și trebuie să faci liniște. Trebuie să faci liniște. Așa, fă liniște. E frică. Am ajuns. Acum, ai încredere în mine? Da? Da, dar mi-e foarte frică, nu înțeleg ce faci. Da, o să înțelegi în câteva minute. Nu-ți da masca jos. Vino cu mine acum, da. O să-ți dai masca jos, dar stai puțin, o secundă. Și o să vezi un domn drăguț care o să ne îndrume pe noi în a face ceva foarte, foarte tare. Tu îți dorești foarte, foarte, de foarte mult timp să faci chestia asta. De foarte, foarte mult timp. Mi-e să frică. Faci chestia asta. Încep să plâng, jur. Și ți-e foarte frică. Și ce? Și în 3 secunde deci vreau să dai, în 3 secunde vreau să dai masca jos, da? Da, mi-e frică. Și da. O să dai seama imediat unde suntem, da? Hai, 3, 2, 1 și am venit să-ți faci tatuaj. Nu te cred. Da. Mi-e frică. Iubire, nu pleca. Am venit să-ți faci tatuaj. Suntem la Funky Tattoo. Am vorbit cu ei. Tremur, și nu pot, nu păi mi-e și frică. Tremur. Îmi doresc mult, dar mi-e frică. Iubirea mea, o să te iau de mână și o să facem. E ce-ți dorești tu, Și ai avut și ambiția acum două seri și mi-ai zis că vrei să-ți faci și ai zis că merg în seara asta dacă mă enervezi. Acum o faci, pentru că-ți dorești. Hai să facem tot ce trebuie, mulțumim mult de tot Funky Tattoo. Hai să vedem cum decurge situația. Cu plăcere. Oro. E dorința ei de cam vreo 2 ani, dar niciodată n-a avut curajul. Niciodată n-a avut curajul. Deci, iubite, e foarte, foarte, foarte frică și îmi toată lumea, enorm. Absolut toată lumea îi spune că durează foarte, foarte puțin și că o să fie, este cuvântul care te caracterizează pe tine, care te-a ajutat în cariera ta. E ceva semnificativ. Deci, dacă te doare, îl oprim și nu mai facem. Deci de asta ai vrut să faci daily azi. Da, te-ai prins. Nu te cred. Jură-te că nu te-ai așteptat deloc. Nu mă, eu tremur, mie îmi tremură și buzele. Este dorința ta. O facem? O facem împreună. O să fiu alături de tine, nu plec. Că-ți o să țin de mână. Dacă ești tu lângă mine, da. Că sunăm momangerul, adică și mama și managerul. Mami. Bine. Antonio a nebunit. De ce, mami? Mami, tu știi unde m-a adus Antonio, nu? Îmi tremură buzele, fața simt că îmi tremură. Deci ai văzut ce băiat minunat? Chiar am un băiat minunat, dar nu. Voi doi ați vorbit de chestii.
Mami doar mi-a dat acordul și a completat cu mine. Ce drăguț. Nu, n-a completat. Ele a venit, a spus ce surpriză vrea să-ți facă, mami. Plâng. Nu plânge. Nu plânge, dragoste, dacă plângi. Păi, nu ești tu cea mai tare și cea mai puternică fată din lume? Mami, nu. Te iubesc. Îți mulțumesc. Că e un cuvânt foarte puternic pentru mine. Dacă nu și mereu m-a ajutat cuvântul ăsta. Bine, de asta nu spune ce-ți dorești, dar el deja a făcut programare. Că face, da, chiar că vorbeam. Că să, eu mă duc, în seara asta mă duc și mi-l fac. Ziceam, nu mă ambiționați că mă duc acum. Nu e așa conexiune. Hai, Fachi, dar tu să vedem cu ce o surprindem. Hai, iubire. Facem selecția la tatuaj. Mie nu vine să cred ce fac. Se fac combinațiile aici. Fix acum, iubita, și alege mărimea tatuajului. Am ales tatuajul. Ești pregătită, dragă? Ce mai am pregătită? Acolo, pe bebita ta, mă fi! Wow. Ai mâna mea aici, da? Da? Cel mai important lucru. O să te un pic de surprize toată viața, dragă. Gata, iubire, lai. E bine? Mi se pare că se vede bombărozul tot. Se vede forța. Se vede forța mondială. Mă. E frumos rău de tot. E top, îmi place. Hai. Ia uite, acum e nerăbdătoare să și-l facă. O fac ce să fie bine, iubire, mă. Să fie în ochii mei. Nu pot, mi-e frică. Mi-e frică rău de tot. Poți. Mamă, cum îl aud că buzi. Ești cea mai puternică persoană pe care am cunoscut-o vreau asta. Fii tranquil, fii tranquil. E momentan ok. Cum? E ok. Hai, e bine, hai că am trecut eu prin dureri mai nașpa. Clar. Nu vine să cred că o fac, nu vine să cred, jur, nici acum nu vine să cred. Cum se face, o faci? Datorită ție. Asta e cea mai puternică legătură. Gata? Trebuie să frot sunt, nu? Gata, iubirea mea! Ia zi! Ia zi, data vin. Gata. Gata. Ia zi, gata. Gata, l-ai făcut, l-ai. Mulțumesc mult de tot. Gata. Nu, nimic. Așa, mulțumim mult, mult de tot. Fachi Tattoo e... The best of the best. Guys, deci orice tatuaj vreți, veniți aici, faceți artă pe piele. E forță, forță maximă. E acolo, iubire, e pe piele. E aici. Îți place? E frumos? Feitul meu! Calaroa! Cea mai fericită! Punem folia și... Nici nu cred că v-a mai interesat fața mea. Cred că acest clip ar trebui să fie postat pe canalul iubitei. Că toată ziua numai ea a fost starul de cinema în acest clip. Așa că dacă acest clip strânge foarte, foarte multe like-uri, nu e datorită mie, este datorită iubitei mele, pentru că este foarte frumoasă. E entuziasmată, e emoționată. Gândiți-vă că e ceva ce rămâne permanent, nu se mai șterge. Toată viața o să-l aibă și este foarte, foarte, foarte frumos. Și este destul de măricel. Mie chiar îmi place, îl iubesc. Gata! Iubirea mea. Mamă, deci sunt așa de fericit pentru ea, sunt așa de bucuros pentru ea că și l-a făcut, deci nu vă imaginați. Mulțumim mult de tot, Fachi Tattoo, sunteți chiar bestiali, cei mai sunteți cei mai tari ever. Nu să doare? Am spus că nu să doare? Chiar nu-mi durut, a avut o mână foarte ușoară, băiatul. Deci, de acum 2 ani, de la 16 ani, îmi doream enorm, enorm tatuajul ăsta superb. Tatuajul ăsta, care e un lucru mic. Dar da, pe ea, foarte important pentru dar mine. Pe ea lucrurile mici o fac fericită. Și tu ai fost curajul meu. Eu sunt destul de mare, sunt am un 2 metri, cum te fac fericită, iubire? Am reușit să fac asta și îți mulțumesc mult de tot, iubire. Pentru că te iubesc de aia. Nu plânge, dragoste. Tu ai vorbit cu toată lumea, până și cu fratele tău, cu Fernando. L-ai sunat și l-ai pus și pe difuzor cu mine. Erați foarte natural cum sunteți voi de obicei. De fapt, el te-a sunat pe tine, nu tu pe el. Și el ți-a zis, frate, deci rămâne la 6:30, da? Pentru că am vorbit cu el pe WhatsApp, i-am spus, vezi că o să-i fac o surpriză iubitei. Știi, sună-mă și spune-mi că la 6:30 venim la tine. Ai spus, bă, vii și natural și ai ieșit așa de frumos, nu mă așteptam să iasă. Deci eu de obicei simt și știi bine că ne-ai simțit. Eu mă așteptam. Nu am bănuit un pic. Și hai să-ți mai spun un fact, ca să vezi cât de bine pregătesc eu surprizele pentru tine. Un fact foarte așa și un detaliu foarte mic din care tu puteai să afli fix acum la final.
Zi. I-am spus lui Mohamed, sau cum îl cheamă, șoferul de Uber, de dinainte. Da. I-am spus prin mesaje să nu spuneți locația unde mergem, că o să-i fac o surpriză iubitei mele. Nu te ca să crezi. ca să nu spună la ca să când urcăm în mașină să nu spună el fa închita tu și după să stricăm totul. Ești minunat. Când am zis că am cel mai minunat iubit, chiar am cel mai minunat iubit. Deci sunt mega fericită. Eu, n-ai idee. Eu sunt în culmea fericirii. Nasucul meu. Gata, dragoste. Am ajuns și acasica. Suntem foarte, foarte încântați, suntem foarte, foarte fericiți că am reușit cu brio să facem lucrul ăsta. Lucruri pe care pe iubita au apăsat de foarte multă vreme, dar o voia să-l facă, gen nu știu, era e un lucru foarte, foarte, era frică nu să-l facă. Era frică să-l facă, dar o bucură că l-a făcut. Și dorea foarte mult. Da, și îl dorea foarte mult, dar era frică să-l facă. Asta e. De la atâta fericire mă doare capul rău. Mă doare capul extrem de tare. În seara asta voiam să fac live, dar nu o să mai fac live pentru că mă doare capul. Dar vreau să vă anunț că o să revin cu live-uri super, super blană de vineri de la ora 9. Iubire? Da. Vineri la ora 9? Vineri. Rup și eu cu live-urile alea? Rup, normal, are niște idei foarte tari. Deci urmăriți-e, că am cel mai minunat iubit. Vineri la ora 9, stay tuned. Doamne, nu mai pot, adică nu mai e prea multă fericire și nu mai pot să... Știu eu cum să rezolvăm iubirea. Și eu am fost Antoniu Pican, ea a fost iubita mea cea mai frumoasă și cea mai deșteaptă și cea mai inteligentă. Bibi, dacă v-a plăcut acest clip, nu uita să... Rupeți butonașul ăla de să like. Să dați un share din ăla blană pe Instagram să vedeți clip, să vadă toți prietenii voștri clipul ăsta pentru că e genial. Și fost... foarte important pentru mine, mai ales, îți mulțumesc încă o dată. Noi am fost noi, voi ați fost voi. Și pa, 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 pa.